Ești prea comod să fii jos. Pentru că știi că aici e toată lumea, toată lumea e jos. Dar tu știi că cu efortul și dârzenia pe care poți să o pui, tu poți să ajungi sus. De ce nu vrei să ajungi sus? De ce nu poți? De ce nu încerci mai bine? De ce? Opa! Așa! Vezi? Un pas mic, dar care te poate duce către un scop mare, ușor. Nu este nicio problemă. Nu este nicio problemă, prietenul meu care suferă de alopecie severă, pentru că măcar ai reușit să simți cum se simte să fii un pic mai sus ca de obicei. Ușor, nu mergem prea sus, pentru că odată ce ajungem prea sus, dacă suntem copleșiți de situații